Salutare tuturor! Continuăm seria tutorialelor pentru începătorii la pescuitul la crab și nu numai, și pentru avansați și intermediari. O să vă arăt doar 3 noduri care le folosesc, 3, mie îmi sunt suficiente aceste 3 noduri, care le folosesc în pescuitul la crab, cu excepția celor care sunt legate de monturi, să zicem așa. Doar 3, eu cu aceste 3 noduri mă descurc în general pentru orice situație. O să încep cu primul, care din punctul meu de vedere este cel mai dificil. Cum atașăm un mono gros la un monofilament mai subțire. Se numește nodul Mahin, care este indicat și când doriți să lansați, pentru că este un nod conic care trece bine prin inele. După aceea o să trecem la următoarele noduri, așa că haideți să trecem să vă arăt cum leg eu un monofilament gros. Folosesc un monofilament de 0,60 de la Z-Fish și un monofilament principal de 0,40. Asta e ca să se vadă mai bine, dar în general pentru orice fel de monofilament. Puteți să folosiți acest lucru, acest nod, să legați orice fel de înaintaș la firul principal. Eu pentru asta îl folosesc. Facem o buclă pe înaintaș, o buclă simplă, fără să o leg, și prin această buclă introducem firul principal. Firul principal îl voi matisa peste firul înaintaș de 8 ori, cel puțin de 8 ori fac eu lucrul ăsta. Pentru acest lucru, cu o mână țin firul ca să nu alunece, firul principal, și înaintașul țin cu cealaltă mână și atunci cu degetele care mi-au rămas disponibile încep să întorc. 4, 5, 6, 7, 8. Cam asta iese. Acum, după ce ați trecut aceste 8 întoarceri, cam așa va arăta, țin locul în care am ajuns cu firul și o să continui matisarea încă de 4 ori, adică de jumătate ori. 1, 2, 3, 4. La început, până ce vă veți obișnui, o să vi se pară mai dificil, dar după aceea o să vedeți că nu e așa de greu. Trec iarăși firul prin buclă și acum, foarte important, umectăm. După ce ați umectat, este important să trageți nu de firul care a rămas de capătul rămas, ci de firul principal. În momentul în care trageți, să aveți grijă ca nodul să se strângă corect. În cazul în care e nevoie, mai puteți tensiona din partea asta, dar să nu-l strângeți pe ăsta, pentru că nu va mai curge nodul înspre monofilamentul principal. Înspre sfârșit pot să mai tensionez puțin. Și acum, da, uitați-vă, deja s-o strâns. Și cum îl strâng definitiv. Se observă foarte frumos aici. Este un nod conic. Nu știu dacă se vede, dar vine din conic dinspre firul principal spre înaintașul monofilament. Asta ajută foarte mult la trecerea prin inele a firului, nu se va agăța. Acum, iarăși, mai ales dacă aveți parte de o conexiune între monofilamente mai groase sau dacă monofilamentul înaintaș este gros, ideea este să tăiați cât mai scurt aceste mustețe, pentru că dacă nu faceți acest lucru, ele se vor agăța în inele. Cam asta e conexiunea finală. Asta e un nod foarte conic. Eu asta îl folosesc când leg orice fel de înaintaș la linia principală. Și acum al doilea nod. Celălalt poate vi s-a părut cam complicat. Mai există și alte moduri de a atașa înaintașul la linia principală, dar acela este nodul care îl folosesc eu și îmi place că este conic. După ce îl faceți de câteva ore, o să vă dați seama că nu e așa de greu de legat. Acum, cum atașăm o agrafă la înaintașul monofilament care l-am adăugat mai înainte? Haideți să vă arăt. Cel mai simplu nod care îl folosesc este: introduc firul prin agrafă. Există și alte moduri mult mai bune, dar asta mie mi se pare cel mai rapid. Și acum încep să matisez. Depinde cât este de gros firul. Dacă firul este foarte gros, nu trebuie matisat de foarte multe ori. Și intru tot pe aici, dacă reușesc. Așa. Ok? Cam așa o să arate înainte de strângere. Vedeți, am matisat și am venit prin aceeași buclă. Umectăm. Îmi cer scuze pentru această parte, dar este foarte importantă pentru alocarea nodului. Și iarăși la fel trag de linia principală, nu de partea asta. Asta o folosesc eventual doar pentru a strânge nodul.
Aveți grijă la dinți, sunt importanți. Cam asta este nodul. Firul fiind foarte gros nu arată cel mai deosebit, dar va ține. Dacă este firul mai subțire, nu o să aveți nicio problemă. Având în vedere că e firul gros, nu se va rupe aici, nu o să avem problema asta. Tăiem excesul. Ce pot să vă mai spun, că am mai văzut, așa ca și o mică recomandare, un bonus, uitați-vă aici. Deci, în momentul în care îl tăiați, puteți să lăsați, dacă doriți, o musteață mai lungă. Și ce am văzut eu folosit, în momentul în care vreți să știți dacă ați avut trăsătură sau nu, o pibăit odată de două și nu știți, am avut trăsătură sau nu am avut trăsătură, ce veți face, acesta este un LED clip, veți introduce această musteață în interiorul LED clipului. Așa. Bun. Și atunci presupunem că el stă mai mult pe substrat o perioadă de timp și aveți la un moment dat o piuitură. Dacă n-a fost o trăsătură și a fost doar intrat peștele în fir, atunci când îl veți recupera așa. Dar dacă a fost o trăsătură și agrafa nu se fixează definitiv în con, dacă a fost o trăsătură, îl veți recupera așa. Și atunci veți ști că acolo de fapt ați avut un pește. Asta e așa ca și sfat bonus, dacă doriți să verificați care e situația, dacă ați avut trăsătură sau nu pe montura respectivă. Mie niciodată nu îmi place să folosesc agrafele definitiv fixate aici, le las încât să iasă, cu o mică rezistență să iasă. Primele două noduri care vi le-am arătat sunt cele principal folosite de mine. Acum ultimul nod care o să vi-l arăt este pentru a crea o buclă pe fir. Puteți să legați buclă la buclă, firele sunt mai multe momente în care doriți să aveți o buclă. Eu știu, pentru atașarea unui forfac pe o agrafă rapidă. E un nod foarte simplu din punctul meu de vedere. O să vi-l arăt pe un fir mono galben ca să vede mai bine. Creăm o buclă, îl îndoim o dată peste el și îl ținem cu degetul și după aia îl întoarcem. Îl întoarcem pentru că se crea un nod dublu, după care bucla o introducem prin nod. Se vede că se creează aici un nod de tip 8. Strângem, tăiem excesul și asta ar fi firul principal. V-am arătat pe acest monofilament deoarece se vede mai bine. Așa că sper că v-a plăcut. Nu spun că nu sunt și alte moduri de a face aceste lucruri. Sunt cele trei metode care le folosesc eu și mi se par cele mai ușoare și cele mai ușoare pentru mine, cel puțin, cu care m-am obișnuit de-a lungul timpului. Nu am nevoie de alte noduri în general. Dacă este necesar, mă mai uit pe internet sau mai știu câteva, dar le folosesc numai în cazuri mai deosebite, să zicem așa. Dacă v-a plăcut, țineți aproape, nu uitați să vă abonați, dați un like, ajută la promovarea pe YouTube a acestui canal și fine întinse, să ne vedem cu lină pe baltă. Salutare!